Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi trecem printr-o citire generală colectivă pentru a vedea ce mesaje noi ne mai apar. Vă rog tare mult, luați de aici doar mesajele cu care rezonați, ce nu lăsați deoparte. De asemenea, folosiți-vă și discernământul în cele auzite pentru toate situațiile în care sunteți voi implicați sau în provocările pe care le aveți de traversat. Vă mulțumesc tare mult pentru că sunteți alături, pentru că suntem o comunitate și pentru că sunteți aici. Ăsta este un semn excelent, nu pentru mine, ci pentru voi, pentru că doriți să ieșiți, să depășiți situații, să depășiți durerea și să vă vindecați sufletul. Nu v-am cerut niciodată să mă credeți, nu v-am cerut niciodată să mă ascultați, nu v-am cerut niciodată like-uri, abonări, nu v-am cerut niciodată nimic. V-am fost întotdeauna recunoscătoare pentru tot. Am răspuns ori de câte ori mi-a permis timpul dedicat fiecăruia dintre voi. Am o stimă și un respect deosebit pentru fiecare dintre voi și vă doresc tuturor să fiți bine, să fiți sănătoși și să aveți mintea limpede. Relație, planul material, planul emoțional. În timp ce împărțeam cărțile, am văzut o cremă de bebeluș, sudocrem de pe vremea când era fetița mea micuță, bebeluș. Atenție la iritații, atenție la anxietatea de separare, pentru că puteți somatiza la nivelul pielii, psoriazis, lupus sau treburi de genul acesta. Atenție la ele, da? Să știți de unde vin, pentru că se poate inversa efectul. De asemenea, atenție la glandele sudoripare, la transpirație, dacă transpirați în mod excesiv. Corpul este încărcat de metale grele, de toxine care trebuie eliminate, se pot scoate din corpul nostru prin remedii naturale. Sunt o grămadă de căi prin care puteți face aceste lucruri. Divinul masculin. Numărul 12. Hotărâre. Hotărâre, niște spirale se închid, niște cercuri puternice se închid. Sunt cercuri 360 de grade, nu sunt schimbări de 180 de grade în opoziție. Sunt punctul T0 și o luăm de la capăt. Avem și o temperanță, un echilibru între elemente și o casa 12 din astrologie care este inconștientul colectiv, trauma colectivă a tuturor sufletelor vii, nu doar a oamenilor, a tuturor sufletelor vii. Limite și granițe. Și vedeți cum se aseamănă elementele. Aici este leul care simbolizează soarele, aici este tigrul care este prădătorul, dar cu un nivel mai jos decât leul, căci leul este regele. Avem bufnița care este prădător sub șoim, care este arhetipul scorpionului, cel care îți oferă imaginea de ansamblu până te transformi în pasărea Phoenix și renaști. Avem o inimă ca un scut, vedeți ce asemănare, o lună nouă și soarele. Numărul 2, înalta preoteasă, și aici spune graniță, voi singuri, dacă vă doriți să aflați sau să vă rezolvați viețile astăzi, o veți putea face. Pentru alții dintre voi s-ar putea ca o persoană vă ține cumva la distanță și nu înțelegeți de ce. Respect de sine avem aici și numărul abundenței, al prosperității. Din nou avem luna nouă și steaua. O stea care luminează inima. Prin respect de sine veți putea voi să atrageți pe cine vă doriți în viața voastră, dar și abundență și prosperitate în viața voastră. Bani. Ce înseamnă respect de sine? Mă duc la un serviciu nou
și în loc să zic bine că am găsit, mă mulțumesc cu oricât ar fi acolo salariu, mai adaug un pic în plus pentru că mă respect și pentru că știu că voi ajunge să lucrez de 2 ori mai mult decât mi se spune la interviu. Asta este o formă de respect de sine. Echinacea și destinul. Ne-a apărut și zilele trecute. Destinul nostru care se schimbă. Vedeți? La suprafață noi vedem ceva, dar totul este un circuit, aici avem Ouroboros. Avem din nou tema Soarelui și Luna. Și cum totul este interconectat și v-am vorbit în citirile anterioare despre rețeaua plantelor, cum comunică. Vreți informații despre voi și soluții. Vorbiți cu plantele. Plantele comunică între ele. Pământul are vibrație și are informație și are memorie. Apa are informație și are vibrație și are memorie. Niște răspunsuri, niște schimbări de destin aici se pot declanșa acum pentru voi, dar voi sunteți cei care dați tonul schimbărilor. Aflați niște lucruri care implică o energie masculină din viața voastră, care își schimbă destinul sau care poate repetă o istorie, sau pe care o puteți ajuta să nu repete o istorie, sau voi, în sfârșit, dacă sunteți doamne, vă treziți. Dacă sunteți domni, ajungeți la niște concluzii mai înțelepte, mai sănătoase, mai potrivite pentru voi. Deschidere, numărul 22. Deschiderea să înțeleg niște lucruri. O persoană de gen masculin, o energie masculină este deschisă să vorbească cu voi acum și să vă respecte, se lasă niște granițe, pică niște blocaje, niște condiționări și se poate produce aici o schimbare de destin. Avem planeta Saturn care spune că se poate îndepărta o karmă. Mai au o carte. Sursa. Sursa sunteți voi și voi sunteți una cu sursa. Noi suntem una cu sursa. Pentru alții dintre voi, sursa faptului că voi acum sunteți, cum sunteți, fiecare dintre voi cu situația sa, închiși poate, rezistenți la schimbare sau, nu știu, triști, necăjiți, are legătură cu o energie masculină din viața voastră, care poate fi fie partenerul de viață, o persoană de care v-ați despărțit, un copil sau tatăl, ceva pe linie paternă. Sau mai poate fi sursa vieții, a destinului pe care voi ați trăit-o este pentru că sunteți foarte axați pe energia masculină sau nu pe un echilibru între acestea două. La nivel de relație, 6 de bâte turnul, 8 de monede, 4 de spade și magicianul. Ce faceți voi aici? Vă treziți din visare și puneți mâna și faceți ceva pentru viața voastră și veți avea succes, pentru că deveniți co-creator, ca înainte de căderea în conștiință, ca înainte de potop, ca înainte de turnul lui Babel. Pentru alții dintre voi se termină perioada de tăcere, de separare sau de lipsa a comunicării și aveți un succes, deveniți vizibili sau cineva pur și simplu apare dintr-o dată în viața voastră. Dacă sunteți singuri, cunoașteți pe cineva. Cineva, în sfârșit, vă zărește și vă observă. Dacă sunteți într-o relație stabilă, se termină perioada de tensiune sau de lipsa a banilor sau de nemulțumire pe care o aveți acolo și dintr-o dată lucrați împreună pe un front comun. Vă înțelegeți mai bine. Pentru alții dintre voi care sunteți separați, terminați cu drama și cu așteptarea și vă hotărâți să trăiți o viață frumoasă și bună. Este o relocare aici, este o schimbare de job, este o îndepărtare de durere. Pentru alții dintre voi este o apropiere de cineva drag care din senin, pur și simplu își deschide sufletul către voi și veți vedea și veți trăi și veți experimenta asta singuri. Ce spune turnul? 10 de cupe. Vedeți, turnul este o carte bună. Turnul spune că veți ieși din tristețe pentru a fi împliniți, că în fața voastră, dacă vă doriți, dacă lucrați la sufletul vostru, dacă conștientizați că nu are sens
să mai rămâneți unde sunteți în această stare, veți atinge desăvârșirea, veți atinge împlinirea sufletului. Dacă sunteți singuri, cunoașteți pe cineva, o surpriză, ceva neașteptat. Dacă sunteți într-o căsătorie, din nou, veți vedea că lucrurile se schimbă și că veți fi ca altă dată. Vă așezați toți la masă, copii, nepoți, toată lumea. Dacă sunteți separați, unii dintre voi realizați că acea separare a fost ceea ce se putea întâmpla mai bun pentru voi vreodată. Și pentru alții dintre voi, acea separare și pauză v-a făcut pe voi și pe acele persoane să conștientizați că sunteți, de fapt, un întreg, făcuți unul pentru celălalt și că vă iubiți. 4 de spade, justiția, se aliniază cumva vibrația voastră cu a cuiva drag. Vă întâlniți cu cineva dacă sunteți singuri. Se restaurează armonia în familie dacă sunteți căsătoriți și se poate echilibra ceva în relația voastră dacă sunteți separați. Pentru cei care vă doriți, persoana aceasta se calmează, se deschide, își deschide cumva sufletul și granițele, doboară barierele, deschide ușa sufletului pentru a sta de vorbă. Ce aduce 6 de bâte? Asul de monede, o șansă pentru voi toți. Dar în spatele șanselor, în spatele magicienilor, sunteți voi. Nu pică din cer nimic. Ne rugăm la cineva să vină să ne ajute. Nu vine nimeni. Noi suntem alfa și omega. Noi ne ajutăm pe noi. Când cineva se roagă, își pune de fapt acolo toată energia și energia aia așa se creează, se cumulează și se direcționează fără ca voi să vă dați seama prin inconștient către lucrurile pe care voi le doriți. Când voi vă rugați, de fapt vă rugați la voi. Și magicianul aduce cavalerul de monede. Această ofertă vine către voi. Iată, vine un sol de pace. Da, pace. Avem balanța. Conafram în vârf de băț. Da, pace, liniște. Și avem moartea, numărul meu preferat. Și nimeni nu va putea rezista. Dacă voi faceți ceea ce aveți de făcut, să știți că oamenii la care vă gândiți voi acum trec și ei prin transformări, că sunt și ei parte din întreg. Cumva energia lucrează pentru toată lumea la unison, pentru că suntem toți cablați cu cordonul energetic în același câmp care ne înconjoară. Și atunci, cu cât mai mulți suntem aliniați, suntem bine, suntem vindecați, cu atât mai bine pentru toată lumea. Toți contăm și toți contribuim. Și toți suntem direct responsabili pentru tot ceea ce trăim astăzi în jurul nostru. Nimeni nu este scuzat. Moartea aduce transformări colosale. 22 este numărul care construiește. Aici am 30. 30 este împărăteasa și nebunul. Abundența mea, viața mea bună are un nou început. Se transformă o situație, se transformă acest divin masculin, fie că vorbim despre o doamnă care este în energie masculină, fie că vorbim despre un domn, fie că voi domnilor, fie că voi doamnelor, vă transformați, cei singuri. Iubire, dragoste adevărată de care puteți avea parte. Da, există. O inimă plină, există. Apare. Nu trebuie să așteptați. Gândiți-vă că puteți avea pe cineva alături de voi. Pentru cei căsătoriți sau într-o relație stabilă. Oracolul. Dacă aveți provocări, încercați să căutați, spune cartea asta aici, sfaturile celor bătrâni. Iar eu vă spun în felul următor. Căutați în subconștientul vostru sfatul vostru dintr-o versiune de-a voastră anterioară, pentru că asta înseamnă neamul. Puteți depăși lucrurile sau pur și simplu vorbiți unul cu celălalt, pentru că, uite un exemplu, aveți copii, au 2 ani, le impuneți, le spuneți nu e voie, nu așa, nu așa. Copilul acela are nevoie de reguli de funcționare aici în joc, în viața asta,
în planul ăsta cu numele și prenumele pe care îl are. Dar el ca suflet poate fi un suflet mai avansat ca voi cei care îl sfătuiți. Da. Și atunci copiii noștri sunt veniți de fapt în familia noastră pentru că au nevoie de ghidajul nostru, dar nu sunt copiii noștri. Sunt suflete și toți suntem egali. Iar pentru cei separați avem unicornul. Prietenie și noroc. Poate unii dintre voi ajungeți la armonie cu cei de care v-ați separat și ajungeți la concluzia că mai bine rămâneți prieteni, îndepărtați ura, înțelegeți omul acela, egalitate, fraternitate, iertați și mergeți mai departe, iar pentru alții dintre voi s-ar putea să o începeți așa cu pași mici, prietenește, să vorbiți, așa la nivel de rutină, lucruri mărunte, până când să vă dați seama că de fapt acolo este o mare dragoste. Pasiune. Permite inimii tale și sufletului tău să cânte de bucurie. V-am spus, unii dintre voi veți construi așa de la nivel de prietenie. Și dacă sunteți singuri, uite, puteți printre prietenii voștri dragi sau în cercul vostru apropiat, intim, să începeți o poveste frumoasă cu cineva. Cei care sunteți separați, așa, încetișor, să vă reapropiați. Iar pentru cei care sunteți căsătoriți, aici trebuie reaprinsă flacăra. Să faceți drumeții împreună, călătorii împreună, să vă conectați seara mai mult, să mâncați împreună, să vorbiți despre orice altceva care nu are legătură cu curățenia din casă sau cu viața zilnică, despre o carte, despre ce știți voi acolo. La nivel de plan material avem 7 de cupe, înaltul preot, steaua și pajul de bâte. La nivel material aveți de achitat niște taxe, impozite, niște lucruri pe care acum vă hotărâți să le achitați sau vă doriți să faceți niște schimbări, vă doriți să înființați o firmă, vă doriți să faceți o afacere, vă doriți să câștigați bani în plus sau să vă creați o linie financiară de stabilitate. Veți găsi idei. Oricum, lumea în care trăim, am spus că se schimbă și sistemul financiar, monetar, o confuzie sau alții dintre voi aveți o confuzie la locul de muncă, nu știți dacă să plecați de acolo sau nu. Folosiți-vă intuiția și faceți calculele înainte de a lua o hotărâre, pentru că, din nou, lucrurile se schimbă. Alții dintre voi aveți o apăsare pentru copiii voștri, din nou tema soarelui și din nou steaua. Soarele, luna, steaua. Unde mai am? Soarele, steaua, luna, steaua, peste tot sunt stele. Praf de stele, suntem praf de stele. Primiți o veste, unii dintre voi un serviciu, vi se propune o nouă direcție pe care ar fi bine să o analizați, să aveți curaj. Alții dintre voi aveți un talent, este vremea să îl puneți la treabă, să faceți ceva. Aici este multă visare, dacă s-ar întâmpla, dacă ar fi. Alții dintre voi așteptați un răspuns de la o instituție care poate să mai întârzie. 7 de cupe. Ce arată? Aveți idei, dar totul rămâne la nivel de teorie și pajul de bâte vă spune este nevoie de puțină acțiune. 6 de bâte din nou. Și aici și aici. Acțiune și succes. Aveți succes în chestiuni legate cu instituții, în chestiuni legate de niște bani, de niște acte pe care le semnați acum, de o călătorie pe care o faceți, de o tranzacție pe care o faceți, de o deplasare, de o relocare. Copiii voștri au un succes, nu vă mai îngrijorați. Avem pajul de cupe. Puneți suflet și entuziasm în ceea ce faceți pentru că veți reuși. Și 7 de bâte. Veți reuși să acționați, veți reuși, veți avea forță să duceți la capăt ceea ce vă propuneți. Sunteți pe o linie bună, sunteți într-un loc potrivit pentru voi acum ca să aveți o creștere financiară, dar trebuie să faceți ceva voi în mod direct. La nivel de plan emoțional avem 6 de monede, împărăteasa, draga de ea, 8 de bâte, regele de bâte, 2 de cupe și faetonul, superbă zi. La nivel de plan emoțional
Uite, aici văd foarte mulți oameni care se hotărăsc să nu mai depindă de tot ceea ce îi înconjoară și trec la acțiune. Trec la acțiune și încep. Unii să se gospodărească, să-și planteze alimente, alții să își pună bani deoparte, alții să facă ceva în plus pentru viața lor, pentru familia lor, pentru că au curaj, pentru că se desmeticesc, se educă, se deșteaptă în legătură cu tot ceea ce este în jurul nostru și se bazează foarte mult pe familie, pe comunități, să răzbească. Pentru alții dintre voi va duce liniște în suflet, o întorsătură de situație, cineva de care sunteți separați aici, vedeți, prinde încredere sau dintr-o dată, întoarce capul de la stânga la dreapta, se uită în trecut către voi, iar voi sunteți toți cu energie de împărăteasa, sunteți irezistibili și nu vor putea rezista, nu vă vor putea rezista. Persoana aceasta nu-ți rezistă, omule drag, și vine. Este chemată înapoi, este chemată la apel prin justiție, este trasă înapoi aici pentru că trebuie închis un ciclu. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți singuri, cunoașteți pe cineva care deja este în mișcare și este pentru voi în această viață să experimentați acest lucru. La nivel medical, primiți ajutor. Alții dintre voi luați o hotărâre care vă liniștește, primiți niște bani, faceți un drum către un om care vă poate ajuta aici. Leul, atenție la palpitații. Nu vă mai stresați. Nu vă mai stresați. Calmați-vă mintea. Pentru împărăteasa vreau să văd o carte. 7 de monede. În ce ați investit voi până acum, vă întoarce roadele. Veți primi și bine. Vă așteaptă o perioadă sau astăzi sau când vă uitați voi la clip. Aveți încredere că sunteți bine, veți fi bine, veți rezolva aici și cu sănătatea și cu emoțiile. Faetonul are 4 de bâte, stabilitate, bucurie, bani să mergeți undeva într-o călătorie, bani să mergeți cu familia, bani să mergeți la o nuntă, bani să mergeți la o petrecere. Pentru alții dintre voi o investiție, așteptarea voastră, uite, vă aduce înapoi omul drag sau, dacă ați fost singuri foarte mult timp, acum puteți cunoaște pe cineva sau această căsnicie este ceea ce trebuie pentru voi, această relație este una care vă ajută să creșteți. Și pentru 2 de cupe avem regina de bâte. Regina de bâte care se întâlnește cu regele de bâte. Pacea, liniștea, vedeți, se întâmplă lucrurile, 6 de cupe. Și 10 de bâte. Se termină un ciclu al apăsării, al epuizării, al arderii, al epuizării, efectiv. Cavalerul de bâte. 7 de bâte, asul de spade, se termină un ciclu aici, o povară, încheiați o povară. Revine pasiunea, să știți, pentru mulți dintre voi. Talismanele. Suntem aici din totdeauna și trebuie să ne reamintim astea. Unii dintre voi aveți pe cineva care vă iubește din totdeauna, dar care a picat așa într-o gaură neagră a minții sale și s-a avântat acolo în abis, dar iese la lumină. Ce este al meu este pus deoparte, cineva conștientizează că nu poate sta departe de voi. Da, este încărcat cu mândrie omul acesta, dar își va trece peste mândrie. Visează, vă visează, se relaxează. Cineva este foarte relaxat când se gândește la voi, se încarcă cu imaginea voastră în minte. O situație care se schimbă, moartea, lotusul, puterea interioară, vine din încrederea voastră. Sunteți ajutați să depășiți un obstacol, un blocaj. Mușețelul, trebuie să vă calmați mintea, trebuie să aveți încredere în voi. Plexul solar, radiați încredere. Aveți încredere că rezolvați și rezolvați. Uitați, puteți. Atenție la alimentație, atenție la vitamine, atenție la toxine, atenție la carențe. Vești care vin foarte repede pentru voi aici, în relațiile voastre de iubire, se întrevede acțiune.
Cineva nu s-a dat bătut, deci pentru unii dintre voi foarte specific, oamenii la care vă gândiți voi acum se gândesc și ei la voi. Sau cunoașteți pe cineva care a avut parte cumva de experiențe similare cu voi, vă asemănați foarte mult. Calculatorul sau primiți niște vești prin mail, prin mesaje, comunicați, așa, vedeți ceva, vă abordează cineva online sau aveți probleme cu electrocasnicele, cu telefonul, cu calculatorul, se pot remedia, se pot repara sau vă puteți lua altele. Vești, din nou, vești în poștă, vești oficiale, vești că rezolvați niște lucruri foarte importante, avem inițialele C și P. Aveți o alegere de făcut, aveți ceva de ridicat, ridicați ceva. Atenție la greutăți dacă ridicați, să nu... Voi credeți că sunteți puternici, dar ulterior să nu vă doară articulațiile, spatele, coloana. Pentru alții dintre voi o surpriză, o surpriză. Ceva neașteptat se întâmplă aici. Și este pentru a vă testa încrederea pe care o aveți voi. Și cam atât pentru astăzi, dragii mei. Vă aștept în comentarii. Să fiți bine, vă doresc. Pa, pa!